Haideți să vă arăt și vouă ce se întâmplă atunci când se defectează aerul condiționat la vapor. Toată lumea este implicată, toți inginerii, motoriștii, electricianul. Ne ocupăm să facem să fie bine, să readucem la lumină situația cu aerul condiționat. Este șantier, după cum puteți vedea și voi. A crăpat aerul condiționat. Motorul acela trebuie schimbat cu motorul de aici. Pentru asta nu avem piese de rezervă, sunt pe drum, trebuie să le primim curând. Asta este, după cum puteți vedea și voi, dragilor, aerul condiționat a crăpat, șantier, este 4 și 7 minute dimineața, suntem la Colombo și este foarte, foarte, foarte cald. Vă salut, numai bine!
broken. High speed become like this within. Okay, now I need you to grind. Grind. You have to use the. Little bit of. Yes, I've seen it. Așa arată un rulment care efectiv cămașa interioară a fost sudată pe ax. Da, nu am putut să dăm afară până nu am tăiat efectiv tot rulmentul cu flexul. Aici am făcut și un extractor, dar din păcate nu a fost ok, nu ne-am putut folosi de el. Și așa arată acum axul după ce am dat cămașa interioară a rulmentului afară. Trebuie curățat foarte, foarte bine și vom pune nou rulment pe poziție. Cam asta este. Ne-a luat foarte, foarte, foarte mult timp operațiunea asta, dar să sperăm că totul va fi ok. Asta este motorul de la aerul condiționat. Put a bearing with this one. Due to the rolling, yes. Wow. Very good, very good. Number one decrease. Yes, very good. One side completed. Next side is the next one. Yes. Am reușit să scoatem și rulmentul din partea asta. Totul este ok, să sperăm că nu vor fi probleme cu motorul. Punem rulmenți noi. Din păcate nu avem SKF, SKF, avem Koyo. Dar cred că ar trebui să fie ok, dacă nu mă înșel sunt japonezi. Cei de dinainte au fost SKF, rulmenți foarte, foarte, foarte buni. Dar asta este, toate au o durată de viață. Da, cam așa arată motorul de la aerul condiționat. Vă salut, dragilor, numai bine. Revin după ce am pus și cel de-al doilea rulment, urmând ca mai apoi să transferăm motorul în camera aerului condiționat și să-l punem pe poziție, să-l conectăm cu compresorul aerului condiționat. Vă salut, dragilor. Pregătim și cel de-al doilea rulment. Este aici la încălzit în baie de ulei. Ia să vedem ce temperatură avem. 102 grade. Asta este temperatura uleiului, 103 chiar. Este pregătit să fie pus pe ax. Haideți să vedem cum se desfășoară lucrurile. Hello, Habibi. Habibi, come to Dubai. Hai să vedem. No. You need to take off. Take off. Still good. Gata și cel de-al doilea rulment a fost pus pe poziție. Am lipsit eu câteva minuțele, colegii mei deja l-au și pus. Totul este ok. Suntem pregătiți să băgăm ceva vaselină acolo și să-l închidem, să-l transferăm în camera aerului condiționat.
Bineînțeles că s-a rezolvat și aerul condiționat. Haideți să vedem cum funcționează acum. 10 grade temperatura care pleacă către castel. 9 grade și un pic, aproape 10 grade.